Okay, then we can start. Today is called Chomtrul Duchen in Tibetan. Astăzi, titlul sesiunii Oh. este Chokondonche. This means the great time or the great day of miracles. Aceasta înseamnă marele timp sau perioada minunată a It is a miracolelor. day when Buddha Shakyamuni showed many amazing manifestations. Este ziua în care Buddha Shakyamuni a apărut în multe manifestări, It's apariții. also a day of miracles for us. Dar este de asemenea și o zi a miracolelor pentru noi. Because on this day, they say every action, whether it's positive or negative, carries 100 million times as much karmic valency as on an ordinary day. Deoarece orice ce facem astăzi, fie că este bine, fie că este rău, va avea o valență de 100 de ori mai mare decât ceea ce facem într-o zi normală. So for us, it's an auspicious day because today we are launching in the hard version in English and the Kindle version Machik's Way, the illustrated version of Machik Labdran's biography. Pentru noi este o zi importantă de asemenea pentru că lansăm cartea tipărită și versiunea Kindle a biografiei lui Machik Labdran. This book, illustrated like me first by Diana Collins, points to a very different path from the one revealed in Me First. Și această carte ilustrează o altă cale decât aceea care a fost arătată în cartea Eu Primul. Me First illustrates how when the essential teaching is given, it's so important that we receive it from an open heart and not from the turbulence of our ego ambition. Cartea Eu Primul arată ceea ce se întâmplă atunci când primim învățătura cu o minte turbulentă în loc să o primim cu o inimă deschisă. In the text, the Lama who is visiting the area where the young master and his servant are gives them a very direct instruction. În text arată că tânărul lama acolo unde vizitează transmite instrucțiuni foarte directe. He says, the basis of all you experience is your simple presence, pure and uncontrived. El spune că baza prezenței tale este prezența pură, deschisă și neîngrădită. Then he says, rest in your unchanging open awareness. Și apoi spune, relaxează-te în conștiința And ta all deschisă. limitations will vanish like clouds fading into the sky. Și toate limitările vor dispărea așa cum norii dispar, se dizolvă pe cer. So he's saying, to see the nature of your own mind is to liberate all experience. Adică el spune că pentru a vedea natura minții tale trebuie să te eliberezi de toate experiențele. Liberating the sense of self, your own personal history, the way you formulate to yourself and to others the qualities of your existence. Să te eliberezi de sentimentul de sine, de modul în care te manifesti în jurul celorlalți. There is no basis for accumulation. Nu există o bază pentru acumulare în acest caz. Our accumulation rests on the sense I exist, I am myself.
Acumularea există atunci când ne privim ca eu exist, eu însumi I am exist, my reference point. eu sunt punctul meu de referință. As if I was unchanging and reliable and a true basis for how I am. Ca și când eu aș fi neschimbător, ca și când aș fi constant, ca și când aș fi o bază care nu se schimbă Yet, vreodată. when we attend to all the experiences which we take to belong to I, me, myself, we find they are not stable. Și totuși, atunci când suntem cu adevărat prezenți cu cele ce se întâmplă, observăm că nu suntem atât, că eu însă, nu sunt atât de stabil. So he's saying, you will find the liberation you seek by not working so hard. Atunci el spune că tu vei găsi eliberarea pe care o cauți, neîncercând atât de mult, nedepunând By atât de not mult efort. grasping at elements of your experience and building up a pattern, an identity that you can rest inside. Prin a nu te agăța și prin a nu apuca diferite elemente ale experienței tale, te vei putea elibera de aceste experiențe. In our lives, we have had so many millions of experiences. În întreaga noastră viață, până acum am avut milioane de experiențe, So many thoughts, so many feelings, so many memories, so many plans. atât de multe sentimente, atât de multe gânduri, atât de multe planuri. At certain times in our life, we have merged ourselves with these formations and taken them to be essential to our existence and perhaps even to be who we are. În diverse momente ale existenței noastre, noi am fuzionat cu aceste gânduri și cu aceste manifestări, crezând că ele ne reprezintă pe noi înșine. So this is a kind of dark magic. Aceasta este cumva ca o magie neagră, In the sense that we have taken transient moments, particular patternings which had no substantial basis, în sensul în care noi am preluat momente efemere care nu au nicio substanță intrinsecă and have used them to support and energize the delusion of the sense that we continue as a fixed entity through time. și le-am folosit pentru a sprijini și pentru a energiza iluzia ideii că noi suntem o continuitate constantă în timp. We could only have all these countless experiences if our basic self in its most direct form, our presence, were empty. Putem să avem toate aceste experiențe doar în măsura în care sinele nostru este gol. I am this, I am that, I expand, I contract. Sunt așa, sunt pe dincolo, mă expandez, cresc, mă contract. All this incredible diversity of forms is only possible because we are not a fixed entity. Toată această diversitate minunată este posibilă pentru că nu suntem o entitate fixă. And the creativity of the mind is not my creativity, my egoic creativity. Și creativitatea minții nu este creativitatea egotică. It arises and passes, arises and passes. Ea apare și dispare, apare și dispare. But if we pull these moments together and compound them and glue them together, we create the density of
I exist, I know who I am, this is what I do. Dar dacă adunăm toate aceste momente și le compactăm și vrem să creăm o identitate despre eu sunt așa, eu asta fac. So in the story of Me First, the young master goes astray by believing that he is the owner of his experience. În cartea Eu primul, tânărul stăpân se rătăcește crezând că el este stăpânul experienței sale. And because my existence is vast like the sky, I have the freedom to be however I want to be. Și pentru că prezența mea este vastă ca și cerul, eu am libertatea să fiu așa cum vreau să fiu. I can do as I like. Pot să fac așa cum îmi place. And that leads him into the repetition of many bad actions. Și asta duce către repetiția unor acțiuni foarte Bringing rele, more and more dull stupidity to himself aducând o opacitate and more prostească suffering to others. și multă suferință pentru ceilalți. This position we see embedded, unfortunately, in many of the rulers in the world today. Aceasta o putem observa, acest comportament există la mulți lideri din ziua de astăzi. I am the boss. I am the important one. You have to do what I say. Eu sunt șeful, eu sunt foarte important, tu trebuie să faci ce spun And eu. if you don't do what I say, I will punish you and hurt you. Dacă nu faci ceea ce o să-ți spun, te voi pedepsi și te voi răni. This bullying, will to power, the desire to dominate others is, of course, grounded in anxiety and fear. Această dorință de a domina, evident că este bazată pe frică și anxietate. Because if my starting point is I exist Pentru că dacă punctul meu de pornire este eu and exist I am important, și eu sunt important, then seeing the absence of inherent existence in what I take to be who I am is very threatening. atunci a observa că nu există substanță intrinsecă, mi se pare foarte amenințător. I will die. Eu voi muri, I will not be successful. nu voi avea succes. Difficulties are part of my life. Dificultățile sunt parte din viața mea. This is something that the dictator, the bully doesn't want to know. Aceasta este ceva ceea ce dictatorul, cel care If you want to agresează, know nu where vrea să suffering știe. is, it will be in you. It's not going to be in me. Dacă vrei să știi unde există suferința, este în tine, nu în mine. So what we see in the story of Me First and in the politics of our world is that the big powerful ones insult and demean many, many people with joy, with a sense of power. Ceea ce putem să observăm în cartea Eu primul și ceea ce se întâmplă în lume este că acești oameni răi insultă și vor să domine. But if anyone points out their faults, they become very, very angry. Dar dacă cineva încearcă să le arate greșelile lor, atunci ei I devin see foarte you. furioși. I see what is wrong with you. You cannot see me because I have a different quality of existence. Eu văd ceea ce tu faci greșit, ceea ce este rău greșit cu tine, dar tu nu poți să-mi spui mie același lucru. We see that in the story and we see it everywhere.
Și asta vedem în poveste și vedem peste tot. All faults, all limitations belong to others. All victory, all good qualities belong to myself. Toate greșelile, toate problemele sunt ale celorlalți, noi suntem perfecți. This positioning of the ego is a profound barrier to Dharma awakening. Această poziție a ego-ului este un obstacol imens în îndreptarea către Dharma. Because the Buddha teaches the dissolving of all that is compounded. Pentru că învățătura lui Buddha este aceea de a dizolva All tot ceea ce este compounded compus. things are impermanent. El spune că tot ceea ce este compus este Our efemer. body, even if it was healthy and agile at certain stages in our life, starts to become old and prone to sickness. Corpul nostru, chiar atunci, în perioada de sănătate, când suntem sănătoși și agili și se mișcă foarte bine, la un moment dat va începe să se deterioreze și ne vom I îmbolnăvi. will die. Eu voi muri. This formation that I take to be myself is not the whole of my existence. Această formațiune pe care eu o definesc a fi eu însămi nu reprezintă întregul total al existenței My mele. body is part of the world. Corpul meu este parte din această lume And through the years of our life, our body has been in ceaseless interaction with the environment. și pe parcursul vieții noastre, corpul a fost într-o interacțiune permanentă cu ceea ce se întâmplă în mediul înconjurător. The body is not self-existing. Corpul nu este autoexistent, nu We have to există de breathe, sine we have to stătător. eat and drink and urinate and defecate. Noi mâncăm, bem, mergem la toaletă pentru a-l menține. I am part of the field of experience. Eu fac parte din câmpul experienței. And all the things that I have said in my life have emerged as sound moving into silence. Tot ceea ce eu am rostit pe parcursul vieții mele a apărut ca sunet și sunet care s-a mișcat și s-a transformat în liniște apoi. Our words are gestures of connectivity. Cuvintele sunt, de fapt, gesturi de conectivitate. Their value arises in their enactment. Valoarea lor există în măsura în care sunt puse în viață. Books are like a back ward in a big hospital. Cărțile sunt ca și o cameră de gardă în They sit spital. in their little bed on our bookshelf. Ele stau pe raftul nostru, As if they were in a coma. așteptând a fi în comă. And then maybe one day we go to visit them. Și poate că într-o zi vom merge să le vizităm. We open the book. Deschidem o carte, The quality of attention of our gaze, of our interest, revives this sleeping hero, and we start to have a conversation. calitatea privirii noastre, calitatea atenției noastre va aduce la viață eroul, personajul din carte și începem să avem o conversație. The book needs the reader, and the reader needs the book. Cartea are nevoie de cititor și cititorul are nevoie de carte. It's one thing to say, "O mani padme hum, O mani padme hum, O mani padme hum." Este un lucru să spunem Om Mani Hungri, Om Mani Hungri, But if you go out in the street and you talk to yourself, people will not think you are a saintly, holy person. dar dacă mergi pe stradă și spui asta, oamenii nu vor considera că ești o persoană prea sănătoasă la cap.
When we recite mantras, we are connecting with the potential of the deity. Atunci când recităm mantre, noi vrem să ne conectăm cu potențialul Which acelei is our divinități, potential. care este de fapt potențialul nostru. Similarly, when we talk with other people, we are bringing the richness of our life energies into communication. În același fel, atunci când ne conectăm cu alți oameni, aducem bogăția potențialului nostru în acea conectivitate. So when the dictators and the bullies are monitoring our speech with their secret police and they're editing our access to communication, we can see that there is a fear of freedom embedded in their maintenance of their identity. Atunci când vedem că bulii și liderii răi a acestei lumi vor să cenzureze ceea ce noi spunem, ne dăm seama că fac asta datorită anxietății și fricii lor. When we have free communication in a conversation, we don't know what we're going to say. Atunci când avem o comunicare liberă într-o conversație, nu știm exact ce urmează să spunem. We hear what the other says, we receive and respond. Auzim ceea ce spune celălalt, primim mesajul său și apoi răspundem. As we receive what they say, we are shifted inside. We are shifted off the track of our familiar thinking. În măsura în care primim, auzim ceea ce ei ne spun, suntem mișcați, iar traiectoria noastră interioară deviază de unde era inițial. We are taken out of ourselves. Noi suntem scoși din noi înșine. We find ourselves saying things we hadn't imagined we would say. Noi ne găsim spunând lucruri pe care nu ne imaginam că le-am fi spus. This allows us to see that we are not speaking out of some limited portfolio of thoughts and intentions, but rather the openness of our mind can give rise to myriad manifestations. Asta ne arată că noi nu vorbim din cadrul unui portofoliu limitat de poziții, ci că mai degrabă accesăm o varietate imensă a potențialului nostru. And when we have a rich and deep conversation with someone else, și atunci când avem o conversație their foarte bună freedom cu to speak altcineva, freely touches us in different ways so that we in turn speak freely. Libertatea lor de exprimare ne atinge pe noi în așa fel încât și noi putem să vorbim liber. That is to say, my freedom is inseparable from your freedom. Altfel spus, libertatea mea este inseparabilă de libertatea ta. If I sense that you are going to judge me in a very critical way, dacă eu simt că tu mă vei judeca într-un mod foarte critic, I become self-conscious. devin conștient de aceasta. I'm becoming careful in what I say, how I can express myself. Și atunci devin prudent în legătură cu cum mă exprim și ceea ce spun. And if I get deeply infected with this fear and anxiety, then I become self-monitoring and self-policing. Și dacă devin foarte, foarte preocupat de această judecată, atunci încep să mă judec pe mine însumi, să devin ca un polițai al propriei persoane. The crazy dictator says whatever he wants, and everyone around is kind of shaking, wondering, oh my God, what will happen next? Dictatorul nebun spune o grămadă de lucruri și eu încep să tremur. Dumnezeule, oare ce o să spună? Ce o să spună? So in our Dharma practice, we are always very careful to avoid controlling others.
Așa că în practica noastră Dharma, noi avem grijă să nu încercăm să-i controlăm pe ceilalți. Our goal is connectivity, not domination. Obiectivul nostru este conectivitatea, nu dominarea. In that, if I am to connect with different people, I will have to experience my own plasticity. Pentru că dacă eu vreau să mă conectez cu alți oameni, trebuie să simt propria mea plasticitate, flexibilitate. My lack of fixity is my capacity to relate to others. Faptul că eu, caracteristica mea, că nu sunt o entitate fixă, tocmai aceasta îmi permite să mă conectez cu alții. In this illustrated story of Machik Labdran's life that we launched today, În această carte ilustrată, biografie ilustrată a lui Macin Lampru, pe care o lansăm astăzi, we see a young girl vedem o tânără who is suffused with a longing for Dharma. care este pătrunsă de dorința ei Her pentru parents, her brother keep trying to encourage her. Listen, be normal, fit in, do as we do. familia ta, mama, tata, frații o încurajează să fie ca ei, să se încadreze în mediul ei familial. And of course, there is a kind of coziness, a kind of safety in becoming invisible by fitting in. Și bineînțeles că există un sentiment de siguranță, un sentiment plăcut, liniștitor atunci când te potrivești, când te încadrezi cu acel mediu. But she doesn't fall into the story of everyday life. Dar ea nu se potrivește cu povestea aceasta de She zi cu zi. sees with her own eyes how life operates. Ea vede cu proprii ochi cum funcționează viața. If you want to have butter, you have to go and take care of the zoo, the female yak, milk, churn the milk, make the butter. Dacă vrei să ai unt, trebuie să mergi să îngrijești iacul, să-l mulci, să prepari acel unt. And then the butter is eaten, Și apoi untul va fi mâncat. and you must do it again. Și apoi trebuie să o faci din You nou. plant some barley, Cultivi niște you ovăți, attend to the watering of the fields, vei cultiva pământul, you cut the stalks, apoi vei treiera, then you have to thresh it to separate the grain from the plant it's been growing on. apoi trebuie să-l bați, să-l vânturi și să-l separi de terenul unde a crescut. And then you lay it out on this flat area and get the yaks to walk around trampling on it in order to take the husk off the grain. Și apoi aduci cireada de iac să calce pe el în așa fel încât boabele să cadă de pe el. Then you can roast the grain Apoi poți să prăjești grâul and grind it. și să-l macini And then you have tsampa. și apoi ai sampa. So this roasted flour you can then mix with yogurt and it's very delicious, but it vanishes down your throat. Și apoi poți să ai această făină amestecată cu iaurt, e foarte delicioasă și alunecă pe gâtul tău. And soon the food is gone, Și în curând mâncarea va and you dispărea have to prepare some more. și apoi trebuie să There is pregătești mai no mult. end to the task of maintaining a social life.
Nu există un sfârșit al mentenanței unei vieți sociale. One minute you are young, then you are in midlife, and then you are old. Acum ești tânăr, acum ești în mijlocul vieții Where și has your life gone? acum ești bătrân. Unde a trecut viața You ta? spent it being yourself, Ai petrecut-o fiind tu însuți, demonstrating the potential of self-reference. demonstrând că ești punctul referențial al But when you're existenței tale. old, you're not young. Dar atunci când ești I was young. bătrân, nu ești tânăr. Am I fost did tânăr, these things, am făcut aceste but that lucruri, chapter is closed. dar acel capitol I este used închis. my life to gain social status, belonging, a chance to wear fine clothes, to eat and drink, and now I'm fading. Am folosit existența mea să câștig, să cumpăr haine, să-mi cumpăr proprietăți, dar acum încep să dispar, încep să mă dizolv. So she says to her family, if that's what you want, you do it. I'm not stopping you doing it, but it's not for me. Atunci ea spune, dacă asta e ceea ce voi vreți să faceți, puteți să o faceți, dar această viață nu este pentru mine. She says, dear parents, everything in your life is here one moment and then vanishing. Spune, dragi părinți, acum viața este aici, dar într-un moment va dispărea. All of these patterns of social interaction are impermanent. Toate aceste tipare ale vieții She sunt said, I want impermanente. to find that which is truly reliable. Vreau să găsesc acel I ceva want to care este follow the Dharma. cu adevărat constant. Vreau să urmez Dharma. Oh, it's a very sweet story, and I would recommend that you get a copy of it. Este o poveste foarte drăguță și recomand să aveți o carte, Because firstly, her words are very true pentru că la început cuvintele and sunt expressed foarte very adevărate sweetly, și and sună most foarte importantly, are duios. just the medicine that we need in our lives, so that we are not endlessly woven into the texture of samsara. Și acest text îl internalizăm în așa fel încât să ne ajute să nu mai rătăcim în samsara. She has a vision. Ea It's an are o uncommon viziune. vision. Este o viziune nu populară. When I look at the screen, it says that we are 146 people. Când mă uit acum pe ecran, văd că suntem 146 de oameni. If we were a football match, we might have 146,000 people watching. Dacă am fi un meci de fotbal, ar fi 146.000 de But oameni. Dharma, sadly, is not so popular. Dar, din păcate, Dharma nu este atât de populară. And sometimes that can feel a bit lonely. Și câteodată acest lucru poate să ne facă să ne simțim singuri. And the family keep trying to pull Machik Lavdran into their notion of belonging. We'll get you a husband, you can have children, you have a good life. Și așa cum Machik Lavdran încearcă să fie atrasă în apartenența către familie, către viața convențională, o să ai o familie, o să faci un copil, o să-ți găsim un soț. But she sees very clearly that security, that safety is like an illusion. Dar ea poate să vadă foarte clar că acea siguranță este aparentă, este o iluzie. As we see, countries are invaded. După cum vedem, țările sunt That happens invadate. in Tibet. Aceasta s-a întâmplat în Tibet, It happens in Europe, in South America.
S-a întâmplat în Europa, în Somebody wants what Africa. we have. Cineva vrea ceea ce noi avem. And the quick way to get things is to kill and steal. Și modalitatea rapidă este de a omorî și de a fura. People who have some ethical value say, no, I would rather work and have the sweat of my brow give me my food than doing bad things. Oamenii etici, cinstiți, spun mai bine vreau să muncesc, să transpir, decât să fur mâncarea altcuiva. Which is good, but very, very, it eats up a huge amount of time. Ceea ce este foarte bine, doar că necesită foarte mult timp. If we are going to practice Dharma, there are many things we won't be able to do. Dacă vrem să practicăm Dharma, sunt multe lucruri pe care nu o să putem să le facem. In particular, we become a little bit careful around distraction. În mod particular, o vom deveni un pic mai atenți So you la could watch a distracțiile din jurul movie and nostru. vanish into the storyline. Putem să urmărim un film și să dispărem în povestea acestui film. It's like a holiday. I don't need to think about family problems, work problems. I just fall asleep in this film. Vreau să uit despre problemele vieții, despre problemele familiale și e ca și când aș adormi în cadrul acestei povești. But we are Dharma people. Dar noi suntem oameni care urmează When we Dharma. watch a movie, Atunci când privim un film, because it's not forbidden, pentru că nu este interzis, we can watch it as a teaching on the nature of illusion. putem să îl privim din punct de vedere al unei învățături We can în legătură cu o feel iluzie. how the images, the characters that the actors are displaying seem so true, so reliable, so real, and yet they're not. Putem să vedem cum personajele care joacă în acest film par atât de adevărate, atât de reale și totuși ele nu sunt. Dharma teaching, is it possible in everything we do? Învățătura Dharma este posibilă în tot ceea ce facem. The difference between having a Dharma life and a non-Dharma life is that a Dharma life requires us to be present, to be awake, whereas in non-Dharma life, we fall asleep into a fusion with the events. Diferența între o viață ce urmează Dharma și o viață ce nu urmează Dharma este aceea că atunci când nu urmăm Dharma putem să adormim, să amorțim în existența noastră. It is not the fact that different experiences arise that is the problem. Nu este faptul că diferite experiențe apar, nu este o problemă. The issue is that we believe that what is occurring is real. Problema este că ceea ce se întâmplă considerăm că este adevărat, că este And real. then we think, oh, it's real and desirable and I want more, or it's real and undesirable and I want less. Și atunci ne gândim, este real și este ceva ceea ce îmi doresc și atunci vreau mai mult, sau este real și este ceva ceea ce nu vreau și atunci vreau mai puțin din So acel there are ceva. the three root poisons. Și aici întâlnim cele trei otrăvuri de First bază. is this mental dullness or reification or solidification, whereby we take self to be real and other to be real. Prima este o opacitate mentală, o obscurare mentală prin care considerăm că eu sunt real, tu ești real și se creează o reificare, o solidificare a entităților. Now, this sense that I exist, I am myself,
Acest sentiment că eu exist, că eu sunt eu însămi, feels as if it is inherently existing. se simte ca și când ar fi existent în mod intrinsec. I am. Eu sunt. I am myself. Eu sunt eu însămi. I've always been me. Eu întotdeauna am fost eu. And because I'm me, sometimes I like this, sometimes I like that. Și pentru că sunt eu, uneori îmi place aceasta și uneori îmi place aceea. When I get what I like, I'm happy. When I get what I don't like, then I'm sad. Când primesc ceea ce îmi place, sunt fericit. Când primesc ceea ce nu îmi place, So sunt it's very trist. important to have quality control. Așa că devine foarte important ca eu să am calitatea controlului. And if I can protect the boundaries of myself, Și dacă pot să protejez limitele sinelui meu, if I can build walls, dacă pot să construiesc pereți, if ziduri, if I can have guards with guns, dacă pot să am then I poliție will make sure cu that only the arme, good people come in and the bad people have to stay out. atunci pot să mă asigur că numai oamenii buni vor veni înăuntru și oamenii răi îi vom ține în afară. I am the king of the land of me. Eu sunt regele împărăției mele însămi. That view doesn't work for most of us Această viziune because funcționează controlling events and trying only to get what we like is impossible. pentru că a controla existența, să avem doar ceea ce ne place, este pur și simplu imposibil. And we learn I have to fit in. Așa că trebuie să învăț să mă potrivesc cu pliable. mediul. Trebuie să fiu flexibil, pliabil. Now, the dictator says, I don't do that. Dictatorul spune, eu nu fac asta. I don't bend for anyone. Eu nu mă înclin pentru I nimeni. insist that my voice tells the truth and you will do what I say. Eu insist că eu spun adevărul și tu vei face ceea ce spun eu. So, would we be better off if we were the dictator? Așa că ar fi mult mai bine dacă noi înșine am fi dictatori, We wouldn't have to bend. atunci nu ar trebui să facem ce ne spune altcineva. But for most of us, if we go to see our doctor, the doctor says, more exercise. Dar pentru majoritatea dintre noi, dacă mergem la doctor și ne va spune, trebuie să faci mai mult de sport. Don't spend so much time sitting on your bum. Get up and move. O să-ți spune, nu sta toată ziua pe fund, ieși afară și mișcă-te. The dictator becomes sclerotic. Dictatorul devine sclerozat. They become rigid. They become covered in a shell. They only speak with their own advisors. They have no contact with ordinary people. Devin rigizi, vorbesc numai cu oamenii lor, nu mai au contact cu realitatea. So, that path of dominance seeks to have power over events. Așa că acest tipar vrea să domine Power to evenimentele. mold the world the way I want it to be. Puterea să configureze lumea așa cum vreau eu să fie. But when we look at history, we see that all the regimes which dictators have established crumble, sometimes in their lifetime, sometimes when they die, but definitely soon after. Dar dacă ne uităm în istorie, vom vedea că toate regimurile pe care mulți dictatori au vrut să le creeze și le-au și creat, au fost, până la urmă, au fost distruse. They choose the power of being apart. Ei aleg puterea de a fi izolați. They live in the palace, surrounded by soldiers and guards.
Ei trăiesc în castele izolate, înconjurați de gărzile lor. Now, this apartness gives them a sense of safety. They have motor cars which resist bullets, and they have thick glass and so on. Faptul că ei trăiesc izolat de lume, de mediul înconjurător, le dă într-adevăr un sentiment de siguranță, Whereas we go to work standing in the bus, being rocked and shaken as the wheels go over the potholes. în timp ce noi trebuie să mergem la muncă cu autobuzul, pe drumuri nepietruite, cu gropi, ne împingem unii între alții. How wonderful to have uneven roads, Ce minunat că avem drumuri cu gropi, because the bus is shaking. pentru că autobuzul se And I clatină am shaking. și atunci eu mă voi clătina. So just by going on the bus, I don't have to go to the gym. I get a full workout. Și doar urcându-mă în autobuz, nici nu mai trebuie să mă duc la gym ca să mă țin de bare, deja obosesc. That is to say, we seek the power to participate, but not the power to dominate. Așa că noi căutăm posibilitatea să participăm, nu să dominăm. It says that the Buddha Shakyamuni taught 84,000 different dharmas. Se spune că Buddha Shakyamuni a oferit 84.000 de învățături. He didn't say, I teach you one time and you do what I say. Noi nu spunem, Buddha nu a spus, te învăț o dată, te învăț o singură învățătură și tu faci ceea ce spun eu. He could see all the people who came to him had their own particular constitution, their own particular patterning of their potential. El a putut să vadă că fiecare persoană care a venit către el are propria sa constituție, are propria sa modalitate de a se manifesta. So he acts like, I will go towards you. I will present the teaching in a way that will suit you. Așa că el a spus, voi prezenta învățătura într-un mod care ți se potrivește ție. Eu voi face eforturi să vin către tine, să mă conectez cu tine. We have our karmic traits. Noi avem trăsăturile noastre karmice. We have our own particular patterning of the five elements. Noi avem anumite tipare ale celor 5 elemente. We have the patterning of how the five poisons operate for us. Avem tiparele modului în care cele 5 otrăvuri operează înăuntrul nostru. Particularly with the first aspect of mental dullness, we are often quite blind to many of the tight and limited patterns we manifest. În mod particular cu opacitatea mentală, nu avem posibilitatea să observăm propriile noastre limitări. You don't have to become someone else to do dharma. Nu trebuie să devenim altcineva pentru a practica dharma. You have to find how dharma fits you. Trebuie doar să găsești cum dharma ți se potrivește ție. Hopefully a dharma teacher can give many metaphors and images so that you will find some transmission which fits how you are. Să sperăm că din fericire vei întâlni un învățător dharma care să ofere multe modalități pentru a te ajuta să găsești una care ți se potrivește ție. However you receive the teaching, oricum primești învățătura, this is like getting a new pair of shoes. E ca și când ai primi o pereche de pantofi noi. The shoes look very nice. Pantofii arată foarte drăguți. They have a clear shape. Ei au o formă but you have clară, bumpy feet. dar tu ai niște picioare butucănoase. So when you put your bumpy foot in the shoe, doesn't quite fit. Și atunci când îți pui piciorul tău în pantof, nu se potrivește foarte bine.
So you have to wear the shoe around the house and gradually the leather softens. Deci trebuie să mergi un pic cu pantofii prin casă, să-i încerci și în mod treptat pielea Then you pantofului start se to va muia. trust. When I walk in my shoes, they will protect my feet and they won't hurt me. Și apoi încep să ai încredere că atunci când te încalți cu acești pantofi, ei te vor proteja și nu îți vor răni picioarele. So in the Dharma teachings, they say there are three stages. Așa că în învățăturile Dharma se spune că sunt 3 faze. The first is to hear the teachings or study the teaching, receive the teaching. Prima fază este aceea de a asculta, de a primi învățăturile. In the second stage is to reflect on the teaching. Al doilea stadiu este acela de a reflecta asupra ceea ce ai învățat To și ceea ce ai massage it ascultat. into yourself so that your rigid ego shape will be softened and you can start to be at home with the Dharma. Și să le masezi în interiorul tău în așa fel încât să devii confortabil cu Dharma, să le interiorizezi. And now you can do the Dharma practice. Și acum poți să începi să practici Dharma Because în it viața ta. fits, you can see how relevant every aspect of it is to your own life. Pentru că ți se potrivește, poți să vezi cât de relevantă este pentru viața ta de zi cu zi. So this is true for all the Buddha's teachings. Și asta este adevărat pentru toate învățăturile ce le-a transmis Buddha. Whether you're studying the Theravada Sutras or the Mahayana Sutras or Tantra or Dzogchen, Fie că it always studiezi, involves you exposing yourself to the Dharma so that it can soften you. aceasta presupune că te vei expune Dharmei și te va înmuia. We want to have softness, not hardness. Vrem să avem ceva moale, nu să fim întăriți. Although in the tantric texts they talk a lot about the Vajra, Deși în textele Tantra ei vorbesc mult despre Vajra, I mean, the Vajra is a symbol of the indestructibility of the Buddha mind. iar Vajra este indestructibilitatea minții Buddha. The Buddha mind is indestructible not because it is very, very hard, but because it is open and empty. Și aceasta este pentru că este deschisă și Vajra means emptiness. goală. Vajra înseamnă There is vacuitate. nothing there to be undermined or attacked or destroyed. Nu este nimic acolo care să fie atacat sau distrus. All the patterns of our world are patterns of experience. Toate tiparele lumii noastre sunt tipare ale experienței. Experience arises through participation. Experiența apare prin participare. If we're doing our basic meditation, the Guru Yoga of the White A, Dacă facem practica noastră simplă, Guru Yoga at lui the end of Alb, the third A, we're just sitting, open, available. la sfârșitul celui de-al treilea suntem deschiși, disponibili, All kinds of experiences arise. tot felul de experiențe apar. Do I need them? Do I not need them? Am nevoie de ele, nu am nevoie de ele. Are they my friends? Are they my enemies? Sunt aceștia prietenii mei? Sunt aceștia dușmanii mei? Nici care. I am open and they are passing through. Eu sunt deschis și toate aceste experiențe trec prin mine. They are self-arising and self-vanishing.
Ele sunt autogeneratoare și And what I see is, autoeliberatoare. although my mind is empty and I cannot find any enduring substance in it, I have no lack. Și deși pot să văd că mintea mea este goală și totul trece, nu simt că am o lipsă, că îmi lipsește ceva. And although many thoughts and feelings and memories are arising and passing, Și deși foarte multe sentimente și amintiri apar și dispar, by remaining relaxed and open, rămânând deschis și relaxat, I'm not overwhelmed, nu sunt copleșit, I'm not seduced or drawn into them, nu sunt sedus sau atras de toate acestea, and so there is no excess. așa că nu există un exces. So between the absence of lack and the absence of excess, there is the simplicity of availability. Așa că în absența lipsei și în absența excesului există calea disponibilității. Resting in this spaciousness, Nerelax- gradually our habit formations have nothing to cling to, nothing to lean on, nothing to join and produce new mental formations. Relaxându-ne în această deschidere spațioasă, formațiunile noastre, obiceiurile noastre mentale se vor relaxa și nu se vor mai agăța de tot ceea ce apare în mintea noastră. This is how we awaken to the truth of the Dharmakaya. Așa ne trezim la adevărul Dharmakaya. Our mind is complete in its emptiness. Mintea noastră este completă în vacuitatea sa. It is like space. Este ca spațiul. You can't get to the limit of space. Nu poți să atingi limitele spațiului. It is infinite. Este infinit. Now, in an ordinary sense, if I think of my mind, it doesn't feel infinite. În mod normal, dacă mă gândesc la cum este mintea mea, nu mi se pare că este infinită. My mind seems to be full of my concerns, my worries, my hopes, my fears. Mintea mea pare că este absolut plină de îngrijorările mele, de speranțele mele, de planurile mele, de amintirile mele. By relaxing and releasing myself from the need for involvement, Dar relaxându-mă și eliberându-mă de nevoia mea și de obsesia mea de a mă implica, I find I'm okay just being open. găsesc că este ok doar să fiu deschis. Who is the one who is open? Cine este acela ce este deschis? No one. Nimeni. And yet I am present. Și totuși, eu sunt prezent. I am not present as me. Nu sunt prezent ca eu, I am a simple, bright presence which permits the showing and vanishing of all the different formations. sunt o simplă prezență luminoasă care permite apariția și dispariția a tot ceea ce se întâmplă. So in the Dzogchen teachings, the metaphor or the image of the mirror is used again and again. Așa că în tradiția Dzogchen folosim metafora oglinzii de multe The ori. mirror functions because it has no fixed content of its own. Oglinda funcționează pentru că nu are conținut fix al său. So the mirror shows what's in front of it. Oglinda arată ce este în fața ei. So when you rise from your meditation, you're moving in a world in which there are, for most of us, other people. Atunci când ne ridicăm din meditație, întâlnim, în viețile noastre vom întâlni alți oameni.
how shall I be with them? Cum o să fiu cu ei? This is not the question to start with. Aceasta nu este întrebarea cu care să începem. Rather, we stay present in our senses. How are they? Dar mai bine să rămânem prezenți cu simțurile noastre și să observăm cum sunt ei. They are the conditions of our life. Ei sunt condițiile vieții noastre. Oh, if you have a family, if you have children, children are the condition of your life. Așa că dacă ai familie, dacă ai copii, aceștia sunt condițiile vieții tale. Children are often quite moody. Copiii sunt de foarte multe ori au poziții They foarte can be full of schimbătoare. excitement and don't want to calm down. Uneori sunt foarte excitați și nu vor să se calmeze And they can be anxious and demand lots of attention. sau pot să fie anxioși și să necesite multă atenție. How will I be with them? Cum să mă port cu ei? Now, the simple way is to follow the path of the dictator. Calea cea mai simplă este să te porți ca un dictator. Don't do that. Don't say these things. It's very bad. Nu face asta. Este foarte rău. I know you should fit in. Eu știu mai bine. Ar trebui să fii decentă, să te If we release potrivești. ourselves from that corset of power, then Okay. we can respond towards the person as they are, even if it is an uncomfortable experience. Dacă ne eliberăm de corsetul acestei poziții de putere, vom putea să observăm cum este copilul și să putem să îi răspundem în mod potrivit. And there is something very important in this. Și e ceva foarte important aici. So, to children or partners or colleagues at work, Fie că vorbim de copii, de parteneri sau colegi la lucru, we become clear your job is not to make me happy. ne este foarte clar că treaba lor nu este să mă facă pe mine fericită. And if you make me unhappy, that's just one of the many things that happens. Și dacă mă faci nefericită, nu e mare lucru. Asta e unul dintre multele lucruri ce se întâmplă. Because happiness is a quality of relaxed openness. Pentru că fericirea este o calitate a deschiderii And that relaxate. quality of happiness is very subtle and deep and rich, and it's present even in difficult circumstances. Și acea calitate este foarte profundă și foarte subtilă și o poți accesa și în condiții foarte dificile. I'm not looking to the other to complete me. Eu nu caut ca celălalt să mă completeze pe mine. The mind is already complete. Mintea este deja completă. This is the meaning of Dzogpa Chenpo, the great completion. Acesta este înțelesul Dzogpa Chenpo, marea Whatever occurs desfăș- is within the mind. Orice se întâmplă se întâmplă în minte. Arising and passing. Apare și dispare. Dynamism, change, variety, diversity, this is the quality of manifestation. Dinamismul, diversitatea, toate acestea sunt calități ale diversității. So this, from the Dharmakaya openness, there arises the Sambhogakaya, or the body or the aspect of enjoyment, which is the ability to be present with whatever happens. Din Dharmakaya apare Sambhogakaya, care exprimă abilitatea noastră de a ne bucura de ceea ce se întâmplă. So, primarily, this is about what you might call our inner experience as we have hopes and fears and regrets and so on. And without editing or changing or protecting ourselves from them, we say, oh, this is life. This is how my life is.
Și în viața noastră apar diverse sentimente, amintiri și fără a încerca să le manipulăm sau să le edităm, pur și simplu le preluăm și așa este viața mea. The patterns of experience are not other than the openness of the mirror of awareness. Tiparele existenței nu sunt altceva decât reflectarea în prezența deschisă. This is the luminosity or clarity of our mind. Aceasta este luminozitatea și claritatea minții noastre. The reflection in the mirror is not something you can get. Reflexia din oglindă nu este ceva ceea ce poți să prinzi. The mirror is incredibly generous. It just shows and shows and shows. Oglinda este extrem de generoasă, ea But arată you și can't arată catch și the arată. reflection. Dar tu nu poți să prinzi reflexiile din In the same way, in your lumină. own mind, you have hopes, fears, memories, plans arising and passing, but they vanish through your fingers like sand. Dar toate acestea apar și dispar, ca și când ar fi un tipar ce apare în nisip. And when we have this clarity, we're not afraid. Și când avem această claritate, nu ne este frică. Difficult times will vanish. Perioada It is dificilă va absolutely trece. guaranteed they will vanish. Este absolut garantat că va trece, And so I don't need to struggle to get rid of them. așa că nu trebuie să mă chinui să o fac să treacă. Now, good times, happiness, wonderful relationships, and so on, they also will vanish. Așa că vremurile fericite, când râdem și suntem bine dispuși, de asemenea vor Therefore, there's trece. no point to try to hang on to them because they are intrinsically vanishing. Așa că nu are rost să ne îngrijorăm de ele pentru că vor trece. So, this is the basis for our meditation instructions. Don't go after past thoughts, don't wait expectantly for future thoughts. Așa că aceasta este învățătura noastră. Nu încerca să te agăți de gândurile de Remain relaxed and open, whatever occurs. doar deschide-te și fii relaxat cu ceea ce se întâmplă acum. With this movement within space, when we arise from the practice and we engage with the forms of the world, the plasticity goes with us. Atunci când rămânem în această deschidere, plasticitatea rămâne cu noi. I'm not a thing. Eu nu sunt un lucru, un I'm not a obiect, fixed entity. nu sunt o entitate fixă. Now, in order to stay effortlessly present with this, we have to see the delusion of our fixed, enduring sense of self. Pentru a vedea cu claritate aceasta, noi trebuie să vedem iluzia ideii că suntem un sine, de sine stătător. All that I have taken myself to be in the many events or situations of my life, all of these formations have vanished. Tot ceea ce am crezut eu că sunt, toate aceste formațiuni au apărut și au dispărut. That is to say, the continuity of I, of presence, is presence. Altfel spus, continuitatea mea este, acestei prezențe este prezența. It's not the presence of me, Nu este prezența mea, as if there was some entity which is the core or the factory which is generating all the things I do. ca și când ar fi ceva înăuntrul meu ce generează tot ceea ce fac. All the formations that flow through me are the breath of emptiness.
Toate aceste formațiuni sunt de fapt respirația vacuității. They are the winds in space that chase the clouds across the sky. Ele sunt vântul care mișcă norii pe cer. Therefore, not looking at what happened with regret, not looking at the future with hopes, Așa că nu ne vom uita la viitor cu speranță și la ceea ce s-a întâmplat cu regret. by doing the Guru Yoga again and again, Practicând Guru Yoga din nou și din nou, we come to see that in all situations, I am here right now. putem să vedem că sunt aici, acum. Everything is within here and now. Totul este înăuntru, aici și acum. If I tell you that 5 years ago I was still working in the hospital, Dacă v-aș spune că în urmă cu 5 ani încă lucram în spital, you might take that as a little plane and go off. Oh, yes, he worked in a hospital. aș putea să preiau acesta ca un mic avion și să mă gândesc, el lucra în spital. But the hospital where I worked is not the same. Dar spitalul unde eu am lucrat nu mai este la fel. The staff have changed. Personalul s-a schimbat. The administration has changed. Administrația s-a schimbat. There is nowhere to go. Nu mai am unde să mă duc acum. The thought of 5 years ago is here and now. Gândul de acum 5 ani în urmă este acum și So aici. there and then is a movie showing in the cinema of here and now. Acolo și atunci este un film care apare pe scena lui aici și acum. And this cinema is always open and it shows endless movies. Și acest cinema este mereu deschis și arată filme infinite. So this is the Nirmanakaya, or the apparitional manifestation in which we take on many patterns and shapes, but none of them is definitive. Iar aceasta este Nirmanakaya, care arată că noi putem să avem multe moduri de manifestare, dar nici una dintre acestea nu ne definește în mod fix. Nobody knows me. Nimeni nu mă cunoaște. I don't know me. Nici eu nu mă cunosc. We can know objects, Putem să cunoaștem obiecte, or at least that is the delusion of the duality of subject and object. sau cel puțin aceea este iluzia dualității subiect-obiect. But I am not a thing, Dar eu nu sunt un lucru and I don't live in a world of things. și nu trăiesc într-o lume a lucrurilor. All sentient beings are processes of revelation. Toate ființele conștiente sunt niște procese de revelație. They have the particular patterning of that kind of quality of experience. Au anumite moduri de manifestare a calității experienței lor, which is, if you like, their identity for a while. dacă vrem să spunem, este identitatea lor pentru un timp. But that's already a reification, a solidification. Dar ceea ce am spus acum este deja o solidificare, o reificare. Rather, we could see it as a pattern. Mai degrabă ne uităm la aceasta ca la un tipar. The different birds fly in different ways. Diferite păsări zboară în moduri diferite. The small birds like the sparrow and the robin have to work very hard. Păsările mai micuțe, precum vrăbiuțele, trebuie să dea din aripi foarte tare. Their wings are not big enough to catch the wind.
Aripile lor nu sunt suficient de mari să prindă vântul, but the eagle extends these huge wings and finds the wind and is carried. dar vulturul are niște aripi foarte mari și le extinde și prinde foarte mult vânt sub ele și este mai ușor să So all the people we know are manifesting the unique specificity of their being in the world. Așa că fiecare persoană pe care o întâlnim are modul său unic, specific de a se manifesta în lume. Which means that each encounter we have with cows and dogs and people are opportunities for us to be flexible, receptive, and responsive. Asta înseamnă că fiecare întâlnire pe care o avem cu câini, cu pisici, cu vaci, cu oameni, este o oportunitate ca noi să ne manifestăm într-un mod cât mai spontan și potrivit. This incredible diversity of forms of movement in space Această diversitate imensă a mișcării în spațiu is not produced by the specificity of individual identity, nu este produsă de specificitatea acelei identități. there is no self-guaranteeing patterning machine operating in any sentient being. Nu există o mașină care va garanta că că sinele se va manifesta în același mod tot timpul. Our experience is participative, not separative. Experiența noastră este participativă, nu una care izolată. And so we are unsettled. Așa că suntem nestatornici, instabili. So if we go back to the three aspects or the three kayas, Dharmakaya, Sambhogakaya, Nimanakaya, Așa că dacă ne întoarcem la cele trei aspecte, Dharmakaya, Sambhogakaya, Nirmanakaya, the Dharmakaya, the space of the mind, never moves. Dharmakaya este spațiul minții care nu se mișcă niciodată. It is the space of presence and it is always here and now. Este spațiul prezenței aici și acum, mereu. That's why you can never lose it. De aceea nu poți vreodată să-l pierzi. But because it's always just here and now and has no fixed content, for the ego it's not very interesting. Dar pentru că este mereu aici și acum și nu se schimbă niciodată, pentru ego nu este prea interesant. And so for the ego it's easy to ignore. Așa că pentru ego este ușor să ignore. Now, the shimmering field of transient experience which arises as the Sambhogakaya never stops. Așa că curgerea Sambhogakaya nu se oprește niciodată. And our manifestation in the world with our postures, gestures, speech acts, and so on is always moving with the other. Așa că manifestarea noastră cu ceilalți în lume este mereu în mișcare. The unchanging stillness of the Dharmakaya and the ceaseless movement of the Sambhogakaya and the Nimanakaya are not in contradiction. Neclintirea Dharmakaya și continua mișcare a Sambhogakaya nu sunt în contradicție. And for meditators, this is very important. Și pentru meditatori acest lucru este foarte important. In the practice of Dzogchen, we are not trying to control what occurs or how it occurs. În practica Dzogchen nu încercăm să controlăm ce se întâmplă sau cum se întâmplă. We're not trying to, we're not trying to stabilize manifestation or movement. Nu încercăm să stabilizăm mișcarea. Because if we want stillness, we look to the Dharmakaya, which is always there.
Pentru că dacă vrem nemișcarea, stabilitatea, ne întoarcem către Dharmakaya, care este mereu Don't look acolo. to the movement of the Sambhogakaya and the Nimanakaya for stillness. Nu te îndrepta către Sambhogakaya, mișcarea Sambhogakaya sau Nirmanakaya pentru So stabilitate. this is the profound truth of non-duality. Acesta este adevărul profund al And this is non-dualității. not known by narcissistic, egoic, world-dominating dictators. Acest lucru nu poate fi cunoscut de către dictatori narcisiști și dominatori ai lumii. They are endlessly putting people in prison, in gulags, torturing, maiming, in order to try to get movement to be the way they want it to be. Ei pun oamenii la infinit, pun oamenii, îi încarcerează, îi asuprez pentru a-i forța să fie așa cum vor ei. Their feeling is always the same. Only if all my enemies are defeated, then I will be free and happy and safe. Sentimentul lor este mereu acela, doar dacă toți dușmanii mei vor fi înfrânți, atunci voi fi fericit și în siguranță. People should do what I want. Oamenii trebuie să facă ceea ce le spun eu, Then I won't be upset. altfel voi fi supărat. But as the Buddha said, friends become enemies, enemies become friends. Dar așa cum a spus Buddha, prietenii devin dușmani și dușmanii devin prieteni. Political alliances are subject to change. Alianțele politice se schimbă. So we should see this and see movement cannot be stopped. Așa că putem să vedem că mișcarea nu poate fi oprită. And therefore we feel compassion for all the powerful ones who want to stop movement and make it occur only in the pattern that they want. Și vom simți compasiune pentru toți aceia care vor să oprească mișcarea. So on this day of miracles, Dacă în această zi a miracolelor, we can pray that all the dominant bullying ones of the world putem să ne rugăm ca toți cei dominatorii, oamenii răi ai lumii, will awaken to the stupidity of their desire for domination se vor trezi la prostia dorinței lor de dominare and have their hearts turned in the direction of collaboration. și să aibă inima lor îndreptată către colaborare. So in these two books, the Me First and Machik's Way, we can see how the use of power to become dominant leads only to disaster. Așa că în aceste două cărți, eu primul și biografia lui Maciek Lampro, putem să vedem cum dorința de dominare duce doar către dezastru. And that if, like Maciek Lampron, we can learn to collaborate with our own potential, Și dacă, așa cum a făcut Maciek Lampro, putem să învățăm să colaborăm cu then the mediul nostru, relaxed radiance of our own presence will be able to connect with many different people. atunci radierea luminoasă a prezenței noastre ne va ajuta să ne conectăm cu oameni diferiți And to invite them to join us, și să invităm să ni se alăture. not to join us in membership of a sangha or a club or a party, Nu să invităm pentru a deveni membri unui sangha sau al unui partid. rather we invite all sentient beings to join with us in the simplicity of being at home here and now as we are. Ci mai degrabă invităm toate ființele conștiente să ni se alăture în a fi prezenți aici și acum.
And that would be a real miracle. Și aceasta ar fi un miracol So cu may adevărat. this miracle come to be. Să sperăm că aceste miracole se vor întâmpla. So I wish you well on this day, and maybe we meet again. Vă doresc numai bine în această zi și poate că ne vom întâlni din nou. Oh, let me have a look at all our lovely people. You, pleasure, gallery. Here is everyone. Hello. All these lovely faces. We are the lucky ones. Noi suntem How cei happy we are. Hooray! Hooray! So, maybe we meet in person this year sometime. That would be very lovely. Poate că ne vom Otherwise, întâlni în we persoană. keep our hearts open for each other. Altfel să Bye ne for ținem now. inimile deschise. Bye-bye. Bye, bye. Nie No, trzymamy ale dla cię siebie otwarte spotka. serce. Thank you, James. Thanks, everyone. Pleasure. Bye-bye. Dziękuję. Our translators. Bye. Translators who make See you later. Thank you. Bye for now. Покедова. Thank you, James. Thank you, everyone. Bye.